Salutăm! Bine ați venit astăzi pentru un vlog nou și cu totul special. De ce am să zic special? Pentru că acest backlift va fi tema noastră de astăzi și defecțiunile care apar frecvent. Salutări! Trebuie spus că atâta timp cât vei avea un camion nou, deci nu o să te confrunți foarte mult cu defecțiuni. Deci această problemă a defecțiunilor intervine în timp și acestea sunt de ordin, o să zicem, electric, hidraulic. Trebuie să cunoști mult ca să faci să funcționeze acel backlift. Secretul vi l-am scris, trebuie să-l căutați în comentarii. Deci, vă salut încă o dată. Am să fac acest tutorial cu absolut toate defecțiunile și problemele care apar la backlift. De la bun început, fiecare dintre dumneavoastră știe că pentru a acționa backliftul există un buton pe bord. Da? Deci acel buton pe bord la mine se află, o să-l vedem aici. Acesta este butonul pentru backlift. Acesta este de fapt și simbolul care se întâlnește pe absolut toate camioanele. De obicei, lângă acest buton se află butonul de lumină. Da? Butonul de lumină din spate, deci din caroserie. Așadar, pentru a face funcționabil un backlift, întotdeauna va trebui să acționați această comandă. Există pe toate camioanele. Deci nu există camioane care să nu aibă buton de decuplare electric a backliftului. Deci, în primul rând, când veți urca pe un camion, va trebui să căutați unde se află acest buton. Da? Altfel nu o să puteți să utilizați backliftul. După aceea, vedeți aici la mine, aici este cheia. Aici, când zic este cheia, se află telecomanda de utilizare a backliftului. Această telecomandă este... Am să mut camera. Această telecomandă, o să zic, este primul lucru care se defectează la un camion. În primul rând, trebuie spus că aceste butoane sunt izolate, deci nu va intra apă în telecomandă. Însă, printr-o utilizare în timp, aceste contacte se deteriorează și veți observa că la o anumită atingere, această telecomandă nu mai răspunde, deci nu mai face contact buton. Este o defecțiune care se întâmplă. După aceea, prima defecțiune a unui șofer de camion în distribuție, ceea ce nu o să-i meargă, va fi această telecomandă. Această telecomandă funcționează cu 3 baterii micuțe. Când spun 3 baterii micuțe, o să deschid la mine în sertar și o să vă arăt. Există o rezervă întotdeauna. Da? Dar, pentru a deschide această telecomandă, există suportul de prindere la pantaloni. Vedeți? Nu puteți să desfaceți cu o șurubelniță normală. Da? Deci sunt șuruburi în cruce, dar aceste găurele sunt foarte subțiri. Deci o șurubelniță normală nu-ți intră. Acum, ce vreau să vă spun? Toate defecțiunile care apar pe un camion se repară în service. Acest tutorial este pentru a vă ajuta pe dumneavoastră în caz că sunteți în stradă, aveți o livrare și ceva nu funcționează.
sunt aspecte pe care le puteți remedia dacă dumneavoastră doriți pe loc. Da? Nu ai să te duci în service să schimbi bateriile la telecomandă, o să râdă și curcile de tine. Reparațiile grave, clasic, te salut, se fac în service. Dar atunci când tu vrei ca șofer să te duci acasă și ai problemă că nu ți se deschide backliftul și mai ai 2 colete de livrat, va fi jenant să pierzi 3 ore să cauți un service și să vină băieții să schimbe o siguranță. Deci, ciuliți urechile, acest tutorial este pentru dumneavoastră. Am să-mi pun și eu cardul ca să vadă lumea că sunt la muncă acum cu voi. Așadar, pentru a schimba aceste baterii, aveți nevoie de o șurubelniță foarte, foarte finuță. Să deschideți aceste 2 șuruburi, iar în spate, unde se află capacul, mai există, la mine mai există un șurub, se vede pe albastru aici, care se schimbă bateriile. Deci, odată schimbate bateriile, veți observa că backliftul funcționează din nou. O altă problemă. Atenție! Această baterie costă 500 de euro. Deci, eu mi-am făcut un mod, nu o agăț niciodată la pantaloni. Deci, telecomanda pentru livrări, în momentul când am terminat, stă pe bord. O văd tot timpul. Deci este o regulă generală. Dacă mai sunt și alți șoferi, în momentul când te-ai urcat în camion, primul lucru la care te uiți este: ți-a lăsat colegul telecomanda? Există. Dacă o puneți la pantaloni, riscați să rupeți chestia asta, riscați să o pierdeți și costă, v-am spus, 500 de euro această telecomandă. Deci, folosită în mână, pusă la loc în camion de fiecare dată când o folosiți. Despre această telecomandă am să vă arăt. O să coborâm din postul de conducere. În caz că se pierde, nu este nicio problemă, se poate înlocui, dar va trebui programată pentru ca să cunoască camionul dumneavoastră. Telecomanda am lăsat-o în camion și o să mergem și o să vă arăt unde se află boxa de programare a va trebui să fac niște escalade. Da. Deci, boxa de programare la mine, o să vă arăt, se află în această cutie. În această cutie se află boxa de programare. Dumneavoastră nu o să faceți o programare între telecomandă și camion, se va face în service, dar trebuie să știți că în caz că o pierdeți, aceasta costă foarte mult. Deci, atenție mare unde o puneți. Și acum o să trecem la problemele care apar efectiv la backlift. Aceste butoane. Aceste butoane care există pe caroserie, da? Există pe caroserie. Și ele, în timp, se pot uza. Rezistă foarte mult, dar se pot uza. Pentru cei care aveți în interiorul camionului acest tip de telecomandă, da? În camion, în interior, în scop, da? Există acest tip de telecomandă. Greșeala cea mai frecventă este că șoferul nu o agață în suportul ei și închide backliftul peste ea și o explodează. Deci, pentru cei care aveți telecomenzi de acest gen, există un buton de pornire, da? Există un buton de pornire. Atâta timp cât dumneavoastră lucrați în interior, în camion, coborâți backliftul, veți lucra cu această telecomandă.
aceste butoane de pe exterior sunt anulate direct. Deci nu o să puteți să folosiți cele două telecomenzi. Dacă ați închis backlift-ul și nu ați decuplat această telecomandă, nu o să puteți să închideți, să umblați cu aceste butoane. Deci va trebui să închideți de fiecare dată această telecomandă și să o așezați în camion corespunzător. Marea greșeală, v-am zis, șoferii o uită și trage cu backlift-ul peste el. Da? Deci mare grijă la aceste telecomenzi pe care le aveți. A mea este aici. Da? Voi avansa un pic camionul. Voi avansa un pic camionul pentru că am un camion exact în spate care blochează și vom trece la următorul gen de defecțiuni. Ok, corect. Vorbim despre defecțiuni și când vorbim despre defecțiuni, încă o chestie, deci întotdeauna pentru a manipula backlift-ul, vedeți, este acel buton de siguranță. La unele camioane acum, acest buton a fost înlocuit și este dedesubt aici. Dedesubt. Deci tu când vei încerca să acționezi aceste butoane, nu ai să reușești. Va trebui să-l cauți. Deci butonul de siguranță poate să fie ascuns câteodată pe aceste camioane. Ok? Am să acționez în cabină butonul și vom trece un pic la treabă. Deci butonul, da? Altfel nu merge. Mulți dintre dumneavoastră în primele zile, primele luni de șoferie se întâmplă să loviți în cheu cu acest backlift. Acesta este backlift-ul, deci este instrumentul cu care dumneavoastră o să descărcați marfa. În momentul când ai să dai cu camionul în cheu, în stâlpii de la cheu, vor apărea aceste probleme. Deci colțurile se vor deforma. Ce trebuie să știți că aceste colțuri se repară în felul următor. Deci acest backlift se va așeza pe un cheu care are o bordură de metal, deci să fie perfect, și se lovește cu un baros foarte mare. Deci când zic un baros, metalul să depășească mâna mea. Deci vă gândiți la un ciocan foarte, foarte mare. Da? Deci, dacă nu aveți un baros foarte, foarte mare, aceste colțuri nu se îndreaptă. Atenție! Ok? După aceea, pe aceste backlifturi aveți aceste opritoare pentru cei care livrați cărucioare în general, da? Trebuie să aveți grijă ca acestea să nu se piardă. Acestea ies foarte, foarte ușor și sunt ținute doar de un arc aici, după care culisează. Acestea se pot pierde. Atenție mare să nu se întâmple cum s-a întâmplat aici, că au fost lovite, pentru că acestea, în momentul când veți trece cu transpaleta, se vor ridica și vă vor da o frână. Deci, să aveți grijă de aceste opritoare, sunt foarte, foarte importante. Deci, v-am explicat, aceste reparații de colțuri se fac doar cu barosul, Deci, mergeți undeva, ați lovit acest backlift, mergeți într-un atelier de fierărie unde există ciocanele acele mari, îl puneți ca pe o nicovală sau o șină de tren, pe o suprafață de beton foarte, foarte dreaptă și se lovește, da?
am să ridic acest backlift și o să vă arăt că toți suntem aici. Aceștia sunt cilindrii în presiune. Deci, pe fiecare camion sau pe fiecare remorcă o să aveți 2 cilindri. Acești 2 cilindri sunt în presiune. Deci, funcționează pe presiune. Acești cilindri fac ca acest backlift să ridice 2,5 tone. Deci 2 tone jumătate. Atât poate să ridice un backlift. Ok? Atenție mare! În momentul când apar fisuri în interior, se uzează garniturile, acești cilindri încep să curgă. Va fi o pierdere de lichid hidraulic care nu este importantă, dar va duce la golirea rezervorului hidraulic și automat la încetarea funcționării acestui backlift. Întotdeauna trebuie să urmăriți dacă la acești cilindri, deci avem unul aici și unul în partea cealaltă, există pierderi de ulei. O altă defecțiune care apare, vedeți, acești cilindri sunt aprovizionați cu ulei prin aceste furtune. Aceste furtune se uzează, deci îmbătrânesc și crapă. În momentul când aceste inserții metalice care sunt în interior se sparg și există o pierdere de ulei hidraulic, trebuie să știți că nu o să folosiți backliftul o zi întreagă, deci se va goli acel rezervor. Așadar, aceasta este o defecțiune foarte gravă, pierderea puțină de ulei hidraulic la nivelul cilindrilor, în schimb, este o defecțiune cu care, completând nivelul, veți putea circula foarte mult. Așadar, atenție mare la tot ce înseamnă pierdere de lichid hidraulic. Va trebui să o semnalați la garaj și să fie reparată. O altă defecțiune care apare la nivel de backlift sunt aceste rotițe care ating solul câteodată în momentul când dumneavoastră faceți manevre la cheu. Aceste rotițe trebuie avut grijă și semnalate ca să fie schimbate în caz de uzură. De ce? Pentru că tot ce înseamnă aici metal se va distruge și nu o să mai puteți repara. Deci, vedeți, aici a fost chiar și întărit. A fost întărit. Deci, rotița de aici, o vedeți, este deja tocită. Da? Deci, trebuie avut grijă ca acestea să existe. În caz că nu există, acestea trebuie schimbate. Și acum o să trecem la partea cea mai frumoasă. Da? Partea cea mai frumoasă este exact aici. Da? Nu se vede? Eu cred că vedeți foarte bine. Deci, aici este mecanismul de funcționare al backliftului. Este închis într-o cutie etanșă. Deschid pe orice fel de camion care are backlift sau remorcă. Există această cutie poziționată dreapta-spate, indiferent că este remorcă sau camion. Deci dreapta-spate o să aveți o asemenea cutie. Deschiderea se face foarte simplu, prin ridicare. Sistemele sunt identice pe toate. Și în acest moment îl vom trage. Îl vom deschide. Acesta este sistemul de funcționare hidraulic al backliftului. Și când spun sistemul de funcționare hidraulic al backliftului, avem un motor, avem rezervorul de lichid hidraulic care îl vedeți aici. În caz de pierdere de ulei, dumneavoastră nu aveți decât să deschideți acest cep, da? Acest buton, este butonul de umplere și să urmăriți nivelul maximum, da? Aveți nivelul maximum aici. Nivelul se face
întotdeauna cu backlift-ul coborât pe sol. Atenție mare! Deci când completați nivelul pentru backlift, backlift-ul staționat pe sol. Da? Acum, o să discutăm de o defecțiune frecventă. Când dumneavoastră nu aveți niciun răspuns al comenzilor, da? Trebuie să știți că aici se află o siguranță. Deci, aici, în interior, se află o siguranță. Ea este poziționată aici, sper să o vedeți. Primul lucru care trebuie să-l verificați, dacă această siguranță este arsă. Aceasta se schimbă, este de 10 amperi, culoare roșie. Ok? Deci, dumneavoastră ca șofer, veți putea schimba o siguranță. Aceasta este aici. O altă defecțiune care apare, se poate întâmpla. Aici, vedeți, aveți 3 supape. Una este de ridicare, una este de coborâre și una este de pivotare. În caz că la dumneavoastră una din aceste comenzi nu funcționează, nu trebuie decât să deschideți pe rând, deci desfiletați aceste butoane și aici aveți un țumburuș. În momentul când acela nu funcționează, să zicem pe urcare, da? Ăsta să zicem că e de urcare, se face presiune foarte mare și nu trebuie decât să apăsați cu acest țumburuș pe el, da? Și acest sistem va funcționa din nou. Deci, dacă nu funcționează pe urcare sau pe coborâre sau pe pivotare, deșurubați aceste lucruri, apăsați și veți vedea că funcționează. Este foarte, foarte important când ridicați backlift-ul, da? Deci el ajunge în poziție sus, a închis, nu mai țineți apăsat pe telecomandă. Deci nu țineți apăsat foarte tare pe telecomandă, pentru că va face presiune în plus și aceste ventile se strică. Așadar, calm, ați făcut comenzile, s-a ridicat, ai luat mâna de pe telecomandă. Deci, v-am arătat, aici se află cutia în care trebuie să țineți cont că aveți siguranța care se află pe parți, aici, aveți rezervorul cu lichid hidraulic. Dacă sunteți în pană, atenție mare, dacă sunteți în pană și ați avut o pierdere de ulei, da? Puteți să puneți și ulei de motor, va funcționa. Deci atâta timp cât există pierdere, poți să pui orice fel de ulei. Acest sistem de backlift va funcționa. Dacă nu găsiți niciun fel de defecțiune aici, nu ține de dumneavoastră să reparați, da? Am să pun chestia asta la loc. Eu ce v-am arătat sunt mici defecțiuni frecvente care apar la aceste backlifturi. Hai mă că nu mă descurc cu o mână. Așa. În mod normal, aceste backlifturi, deci am spus, se repară în service. Deci nu se repară pe stradă. Însă, dumneavoastră ca șofer, sunteți nevoiți să faceți o livrare și apare o problemă, nu funcționează. Dumneavoastră trebuie să aveți în cap de ce nu funcționează. Deci, ori există o problemă electrică, ori există o problemă hidraulică. Ce ține de backlift sunt doar aceste două probleme. Sunteți pe stradă, puteți să remediați asta, faceți-o. Da? Nu înseamnă, cum mi-a spus un coleg, păi da, dacă eu o să-mi bag mâna odată, o să mă pună pe mine tot timpul. Nu! Este pur și simplu vorba să te ajuți pe tine, să câștigi timp, să te duci acasă și nu să stai ca un idiot în față la client și să zici, domne, nu știu ce are. Nu știu ce are, domne, nu merge. E ușor să zici că nu merge. Dar este foarte ușor să schimbi o siguranță, să livrezi, să duci acasă. Da. Mă gândesc dacă mai am ceva de spus despre defecțiuni la backlift. Cred că v-am zis absolut tot din tot ce știam. Deci, acesta este micul meu ghid de depanaj pentru backlift. Sper să vă fie de folos. Sper că ați învățat ceva. Vă îmbrățișez, ați fost pe Carrierism. Eu la treabă, voi pe unde vreți.
Nu uitați, abonați-vă. Sau dezabonați-vă. Faceți cum vreți. Creres vă iubește. De aici, din Suedia, din frig. Țineți aproape. O zi bună, salutare tuturor. Ciao!